Știu că sunt prost, dar când mă uit în jur prind curaj. Numele meu este Ion Creangă și sunt născut la 1 martie 1837. Fiu de țăran din Humulești, în anul 1847 încep școala în satul natal unde sunt pregătit mai întâi de dascălul din sat. Merg mai departe la o școală din Proșteni și la alta din Târgul Neamțului, continuând apoi cu școala de cateheți din Fălticeni. Am fost silit să plec la oraș pentru a absolvi seminarul din Socola. M-am despărțit cu greu de viața țărănească, după cum sugerez în lucrarea autobiografică. Dragi mie erau tata și mama, frații și surorile și băieții satului, tovarășii mei de copilărie, cu care, iarna, în zilele geroase, mă desfătam pe gheață și la săniuș, iar vara în zile frumoase de sărbători, cântând și chiuind cu treiera în dumbrăvile și lungile umbroase. Din 1855 până în 1859, urmez cursurile seminarului, iar apoi, luând atestatul, revin în satul natal. Mă însor mai târziu la Iași, devenind diacon al Bisericii 40 de Sfinți. Căsătorit de 3 ani, intru în școala normală Vasile Lupu din Iași, o absolv și sunt numit institutor la o școală din Iași. În jurul anului 1871, permițându-mi să port pălărie în loc de potcap, sunt acuzat de erezie și silit să părăsesc preoția. Atunci ministrul Tel mă destituie din postul de institutor, acuzându-mă de imoralitate, însă venirea lui Titu Maiorescu la minister contribuie la restituirea postului. Rămân unul dintre clasicii literaturii române, recunoscut datorită măestriei basmelor, poveștilor și povestirilor mele și am intrat în istoria literaturii române, în principal datorită operei autobiografice Amintiri din copilărie, copilăria mea devenind foarte bine cunoscută. Tocmai datorită propriului meu exercițiu de anamneză înfăptuit în scopul creării autobiografiei. Mor pe data de 31 decembrie 1889, în satul meu natal Humulești, din pricina unei mașini cu aburi, așa cum sunt de cuvință unii biografi. Alții, însă, consideră ziua de 10 iunie drept data decesului meu. Această ezitare se datorează, probabil, lipsei unui document care să ateste ziua înmormântării mele.